Am început bine. După ce am stat o oră în vamă, am ajuns la cazarea care am rezervat-o din vamă și care se pare că este full. Dar pe Booking am primit confirmare. Așa, de fapt, așa, asta înseamnă aventură, nu? Dormim în mașină. Nu. Da? Dormim în mașină. Arată bine aici. Au ceva țuici locale. Miroase a șnițel, vorba lui Dori, da. Da, vedem ce se întâmplă și pe unde dormim. Bună dimineața, cum se zice la noi. După cum v-ați dat seama, până la urmă am reușit să și dormim undeva. Am avut un apartament mare, l-ați văzut în imagini. Mergem să mâncăm. Sau, după cum v-ați dat seama, suntem la Melcani, la Cochrane. Suntem în Austria. Mergem să mâncăm micul dejun și continuăm excursia. Hallstatt. Am pronunțat corect? Da. Am ajuns în Hallstatt. Dar cu mai multă încredere. Hallstatt. Nu. Hallstatt. Simplu. Hallstatt. Simplu. Cel mai instagramat localitate sau loc din Austria, poate din Europa, poate din lume, nu știm exact. Nu stăpânim foarte bine Instagramul, dar vă puteți uita pe Instagramul Dar nostru. oricine ar vede o fotografie a Hallstattului, sigur își va dori să ajungă aici. Da, este o mică localitate cu o îndelungată istorie. Actualmente 700-800 de locuitori, Da. milioane de turiști anual. Aproximativ 1 milion de turiști anual. Acum, după pandemie, nu știu dacă s-a mai ajuns, poate acum, în 2022, s-a mai ajuns la același număr. Înainte de pandemie, în 2001-2002 erau primele însemnări sau primele rapoarte care spuneau că este una dintre localități sau localitatea din Austria care este prea turistică sau over turistic.
un lucru care a ajutat să se întâmple acest lucru este faptul că din 1997 face parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Este vizitat de către foarte mulți turiști din întreaga lume. Da, principalii cred că, sau ce am citit, sunt anumiți turiști care chiar, datorită numărului mare a acestora, există chiar un Hallstatt într-o altă parte a lumii. Într-o anumită țară, de fapt. Sunt turiștii cei mai deși văzuți pe străzile din poate ne spuneți care este țara ne scrieți un coment, care este țara în care mai există un Hallstatt, copiat, bineînțeles, după original. Trecem de la nou la vechi. Hallstatt are o istorie, sau primele însemnări sunt din secolul 11 sau 12, cred că despre el, dar mai vechi este una dintre principalele atracții. Este mina de sare. Se presupune că mina ar avea o vechime de 7000 de ani și că ar fi cea mai veche din lume. Poate face, în afară de a vizita mina de sare, la care accesul se face cu un funicular. Da, accesul la mina de sare este prin intermediul unui funicular. Totodată sus, înainte de a intra în mina de sare, există un restaurant cu o panoramă 360 de unde se vede. Ați văzut imagini, sigur, pe internet, de unde se vede Hallstattul și împrejurimile. De sus și împrejurimile. Mica localitate și recunoscută localitate este situată la poalele munților, undeva este situată în zona muntoasă a Austriei, Oberland. Prima șosea sau primul drum de acces către Hallstatt a fost construit în 1890. Până atunci aici se putea ajunge prin intermediul unor cărări de munte sau cu ajutorul vaselor, bărcilor care traversau lacul care poartă numele localității. Orășelul sau localitatea merită vizitată. E cochetă, e pitoriască. După cum am spus, este cea mai fotografiată. Multe străduțe înguste care sunt pline de turiști care savurează oriceva de mâncare specific austriac. Ori consumă o bere, depinde de persoană, de perioadă. Există inclusiv berea locară, berea Hallstatt. Pentru a ajunge în Hallstatt, de la 1890 există șosea. Pentru a ajunge în Hallstatt, cel mai apropiat aeroport este Salzburg, după care Linz în apropiere, iar de acolo se poate ajunge cu mașina, se organizează tururi turistice cu autobuzul sau cu... Dacă veniți cu mașina personală, există parcări la fața locului, sunt 3 parcări, 3 sau 4 parcări, cu numere clar, se știe dacă sunt libere sau nu sunt libere. Orașul este foarte vizitat. Bine ar fi să ajungeți cât mai devreme. După cum am mai spus, activități fiind lacul aproape, puteți să traversați lacul cu feribotul. Sau să vă faceți un tur. Există și tururi organizate pe lac. Da, se pot face plimbările cu lebede, le spune, sunt niște bărcuțe cu care se poate plimba. Nu mă referim doar și cu feribotul se poate face, sau nu feribotul, puțin spus, o barcă care traversează dintr-o parte în alta. Barca merge către localitatea de pe partea cealaltă a lacului, unde există și o stație de tren. Puteți ajunge și cu trenul, dar va trebui să luați feribotul pentru a ajunge în Hallstatt, pe partea cealaltă a lacului. Alte lucruri care se pot vedea în Hallstatt este un muzeu al cranilor, deoarece localitatea mică, fără mult spațiu. S-a gândit cineva, am înțeles, în secolul al XIII-lea din morminte să extragă cranile și să facă un fel de expoziție, care există și acum și se poate vizita. În Hallstatt, principalul mod de producere a banilor este clar turismul. V-am spus că localitatea este over-turistică. O grămadă de restaurante sau o multitudine de restaurante, locuri unde se poate lua masa înghețată, suveniruri. Este un obiectiv turistic important al Austriei, pe care eu zic că merită să-l vizitați dacă vă aflați în zonă.
Am terminat plimbarea, suntem puțin obosiți. În micuța localitate de 1 kilometru, noi am străbătut până acum 6 km jumate, numai în plimbare. Ne continuăm plimbarea, n-am ajuns să urcăm cu feribot, am vrut să zic, de funicular. N-am ajuns să urcăm cu funicularul pentru că programul este oricum până la ora 16:30. Și acum este 16 și 20 de minute, așa că continuăm, nu știm unde ajungem, vom vedea. La mulți ani! La mulți ani și ție! Am vrut să-l înregistrez pe frățică, dar nu l-am prins când cânta. Era ceva cu o zi frumoasă cu la mulți ani. Dar bănuiesc că pentru noi era la mulți ani. Da, pentru la mulți ani pentru voi. Pentru că noi împlinim o Da, împlinim 10 ani de căsnicie. plus, 10 plus, 10 plus. 6. Nu, asta Mai era exact. important. Important este că am reușit să găsim cazare. Nu mi-a ieșit plan. Știm unde Știm unde mergem, știm unde dormim. Sperăm că ați văzut. se mai pot întâmpla, Da. exista surprize. Oricum e de vreme, având în vedere că e ora 17 și ceva, să plecăm de undeva. Mai avem o oră și ceva până la cazare. Pentru 4 ore și 20 de minute petrecute în Hallstatt, am plătit parcarea 9,50 €. Ieftin. Ieftin. Iar dacă vrei să folosești toaleta, te mai costă încă 50 de euro. Nu este inclusă în prețul parcării. La cât turiști au, e normal să ia bani. Ne-am oprit puțin pe marginea drumului pentru că am vrut să vă arătăm Culorile toamnei. culorile toamnei, ce frumos să ved. Am ajuns la cazare pe zi, lucru rar. Ne-am cazat într-o localitate numită Golling, la un gasthaus, pensiune care se află exact în centru, lângă un castel, o localitate tipic austriacă. Mai târziu vom face o plimbare, după ce ne dăm jos bagajele. Asta este cazarea. Cât? 84 de euro. O cameră triplă. Simplu. Da, o chestie mai veche. Da, tot în stilul lor. Da, mobilierul. Da, având în vedere că e în centrul localității, sigur are câțiva ani și hotelul. Nu știu dacă e în stare de funcționare. Un automat de cântat muzică. Și am ieșit din hotel și cam așa arată direct. Iar lângă este cetatea din localitate. Gașcă? Mergem la masă?
Dacă tot e la zi de sărbătoare, nu? Și sărbătorim, să trăim. Unii cu speții, Care cu ce poate, da. Fiecare cu ce poate. Ne-am oprit la noi la hotel, la restaurant, să mâncăm. Un șnițel normal, nu? alții șpețle cu... Astea, șpețle sunt pastele lor. Am ajuns la fix pentru că deja se aglomerează, cred că vine lumea la meci. Joacă astăzi, în 5 octombrie, da, joacă Red Bull Salzburg cu Dinamo Zagreb. Corect. Lavi și-a luat un tradițional gulaș cu șpețle Hausmark, da, acasă, da. Adică niște paste făcute în casă. Sunt pastele austriecilor, șpețle. Da? Da, și nemții au. Dar paste nouă italienii. Da, da, sunt specifice zonei... Italiene. Nu. Fiecare are altă. Bon provecio. Guten apetit. Da, am mâncat și am plecat la o mică plimbare prin localitatea, cum se spune localitate? Așa, Goling. Goling. Și bineînțeles că am ajuns în gară. Mergem cu treaba mâine, nu așa? Da, este ora 25 de minute și e pustiu. Ciudat. Conduce Red Bull Salzburg pe Dinamo Zagreb. Probabil că toți sunt la meci și se uită. Acasă sau la bier. Acasă sau la bir, da. Am căutat și noi un bir, dar nu. Am ajuns la un magazin ceva lângă gară. Magazin M-Price. M-Price, da. M-Price, ciudat. Nu știu, nu am auzit niciodată de Asta, no, da, lui Juni place M-Price-ul de italieni. la Zutirol, de la La italieni, Zutirol, la Zutirol. din De Dolomiți. fapt sunt tot... Poate ajungem în excursia asta și în Dolomiți. Suntem aproape. Am putea să încercăm să mergem în Dolomiți. Uite, o idee extraordinară. Ce ar fi să mergem în Dolomiți? Spunem cu treabă. Ne gândim la asta. Oricum nu știm unde mergem mai departe, mai mult de ziua de mâine.